A școlit zeci de olimpici naționali și internaționali și a învățat nu numai să ajungă cei mai buni, ci și cum să rămână la acest nivel. Elevii lui învață acum în cele mai importante universități din lume. Societatea nu-i apreciază munca, ci cei care ar trebui să facă asta au lipsit când s-a predat lecția de recunoștință. Salariile mari nu sunt pentru performanță, ci pentru clienții politici. Asta nu le termină însă să renunțe. Știe că elevii lui ar putea prinde o lume care să aprecieze performanța. Oprește profitorul de partid este o campanie în Realitatea TV și Realitatea.net. Cornel Noană are 51 de ani și predă matematica de vreo 30. În toți acești ani a adunat peste 30 de premii și mențiuni la Olimpiadele Naționale de Matematică cu elevii săi. Foarte mulți dintre ei sunt acum profesori sau doctoranți la universități faimoase din America, Olanda, Franța sau Germania. Când are timp, vorbește cu ei pe Facebook. Uite poza mea pe Facebook. Dacă... Am un tricou cu un ceas și sub care arată fără 10. Drumul către performanță este unul lung, cu mii de ore de pregătire. Câți elevi aveți, domnul profesor? Unde? Care ați scos olimpici? Nu știu exact. Chiar nu știu. E vorba de muncă în echipă, de zeci de concursuri, de zeci de weekenduri petrecute prin cămine internate de licee, ba cu apă caldă, ba fără apă caldă, ba 3 în cameră, ba 8 în cameră, ba frig, ba cu mâncare bună, ba cu mâncare mai proastă. Și-a învățat elevii să socotească atât de bine încât au ajuns olimpici. Când vine vorba de socotit banii din salariu, însă profesorul Noană coboară privirea în pământ. După 30 de ani de activitate, după atâtea diplome, din ce salariu trăiți în România? În jur de 18 milioane vechi, bănesc. Cam aici, da. În ciuda salariului pe care îl primește, profesorul de matematică Cornel Noană a rămas în țară. Acum mă ține totul, efectiv. Deci mă ține familia, mă țin profesia, așa cum este dătătoare de satisfacții și ați văzut câteva dintre ele. Este, am mai spus-o, singura meserie în care poți să lași urme înainte. Nimeni nu lipsește de la orele lui. Scara strâmbă de valori a autorităților rămâne la ușă. Stați jos. Absenți.